Gazul aduce 6 oameni în care o lovitură de cap, gol! Akaki Kubutia reușește să restabilească egalitatea în minutul 78, până la urmă, dintr-o fază fixă, Gazmetan Mediaș reușește să înscrie. Fundașul central de 31 de ani, Akaki Kubutia, înscrie din nou în Liga 1 după o pauză de aproape 7 ani. Ultimul gol al lui Akaki Kubutia în prima ligă data, din 5 noiembrie 2010, când înscria împotriva Gloriei Bistrița într-o victorie a Gazului 2-1. Foarte bine sare Akaki